așa cum ne-am gândit noi pentru astăzi este ca să avem niște experți în fața noastră, pe de o parte, iar pe de alta să avem consumatorii vinurilor moldovenești sau și în special partea tânără a acestora. Deci vreau să fim activi, să discutăm, să întrebăm. Obiectivul principal pentru noi este ca să aducem informații utile consumatorului și să transmitem aceste mesaje mai departe pentru alți tineri prin intermediul canalelor care sunt, adică internet, e-mail și așa mai departe. Și astfel întâlnind, cred că o să fie și periodic. Deci sunt 30 de euro. Este foarte important că le-am ales din supermarket, deci este chiar și cec la noi, da? Sunt luate din supermarket. Sunt 3 vinuri albe seci, Chardonnay, cam aceeași gamă de preț. Nu vă gândiți mult, da? Deci deja merge proba numărul 3. Nu încărcați paharele. Deci aceste sunt 3 sticle care le degustăm astăzi, da? În formă nu știm, adică forma nu vă... Le degustăm, le alegem. Și în viziunea, după gustul meu, cel mai bun vin este primul, adică pentru gustul meu. Da, da. Proba numărul 3, dacă cineva mi-ar servi, eu aș considera că asta nu-i vin, el mi-e prea slab. Deci, rog să nu luați în semn de ofensă, vorbesc doar despre senzații. Producătorul trebuie să teamă, nu? Vorbesc doar despre senzații. Referitor la proba numărul 2, sunt de acord cu Dumitru. Deci el are un miros destul de puternic. În ceea ce privește calitățile gustative, vreau să vă spun că în reacție cu saliva mea, el nu mi-a produs același efect care l-a produs vinul cu proba cu numărul 1. Deci de aceea cred că dacă ar fi alegerea mea, aș alege tot numărul 1. Cine mai spune? Despre numărul 1, dacă să vorbim despre numărul 1, la mine nu se găsește armonie între aciditate și moleciune la numărul 1, e acid pentru mine. Dar numărul 3 e mai acid. Vinul grav de ucit sunt mai acide. Dar de ce numărul 2 nu v-a plăcut? Ce vă genează în numărul 2? Are un miros. Mirosul și ce vă aduce aminte? De ce nu vă place? Ce vă aduce aminte? Și butoi, dar butoi e bun. Nu ținem un butoi. Senzație? Miros de ceva de praf. De ce? Ceva praf. De praf? Ceva probabil conținut în vase de plastic, în care se mai întâmplă să intre reacții. Deci o aromă chimică în cazul ăsta, plastic? Așa ați de acord, Albios? Sunteți de acord? Deci, cum de obicei spune că vinul care stă mai mult e mai gustos, e vin mai bun. Dar ăsta e un vin care parcă simte că e stat mai mult, dar e stat mai mult în condiții nu bune. E păstrat în condiții necorespunzătoare. Băieți, nu vă avântați cu critici că poate fi cel mai bun. Nu, voi sunteți generația care sunteți foarte deschiși, așa noi să vă rugăm pe bloguri să scriți cum simțiți. Noi v-am dat 3 vinuri și voi v-ați ales de dată vinul, dar poate trebuie să spuneți, poate că nici un vin, eu așa nici nu vreau să degustez așa vin, da? Probă numărul 1, probă numărul 3 mi-a părut puțin pentru dame și numărul 2 n-aș fi eu așa categoric, miroasa butoi, păturos și așa mai departe, deci se poate de băut. Consumator ok. Ok, când faci comparație cu primul 3, el e cel mai slab. 2 nu se încadrează în parametri. Dar nu poți spui că e un vin de aruncat la gunoi sau... Mă rog, nu vei, l-a pus omul de masă, servește. Să bea și mai rău decât asta. Da.
Trebuie să știți că nu trebuie să acceptați vinul, fiindcă noi avem vinuri proaste, fiindcă avem proști consumatori. Mă scuzați? Care sunt slabi consumatori, care nu pot să... Deci eu, de exemplu, n-aș fi de acord să am pe masă așa o sticlă cu vinul 2. Eu sunt de acord complet cu voi, dar eu nu vreau să consum așa vinul. Deci trebuie să fiți clari aici, fiindcă așa, dacă să fim așa, să avem așa o poziție, vinul de este în rețeaua de comerț, n-a să mai vină. Sper. Da. Mie îmi place vinul cu proba numărul 3 pentru că eu sunt dintre cei consumatori care amestecă vinul cu apa. Deci vinul numărul 3 este vin de savurat pentru dame și vinul cu proba numărul 1 și 2 este vin de băut pentru bărbați. Eu aș spune că proba numărul 1 este un vin foarte echilibrat în gust, cu aromă curată. Mi-a plăcut, este o aromă florală, ceva flori de câmp. Este un vin corect, dar nu este ceva extraordinar. Este un vin bun. Proba numărul 2, din cauza unei arome și unui gust oxidat, cu nuanțe de drojdii, sunt de acord cu colegii care au spus că posibil că din cauza unei igiene proaste a butoiului. Deci nu mi-a plăcut. Și proba numărul 3 este un vin extrem de leger, care provoacă o senzație de a fi un vin diluat cu apă. Așa, prima probă. Observăm după culoare, o culoare foarte fină. Da? Dacă facem o analiză comparativ cu restul două. Asta ne face ceva deosebit pentru mine, da? Comparativ cu ăsta. Așa, un galben foarte palid. După miros, un miros, o aromă fină, care nu poate fi deodată observată. Trebuie puțin să facem, să învârtim, da? Și gustul rămâne deja după fiecare. Gustul ceva specific. Vinul numărul 2. Culoare galbenă. Aromă foarte specifică. Adică ceva neobișnuit, da? Nu putem întâlni așa ceva. Ceva anormal, poate unii pot unii considera. După gust observăm foarte mult un gust puternic, da? Observăm butoi, tanit, adică butoiul poate omorî chiar un vin alb. Dacă prea mult să ținem butoi, poate ucide. Și vinul numărul 3, asta e vinul care eu l-am preferat, un echilibru dintre miros, culoare și gust. Aș spune că dintre acestea două, acesta ar fi mai reușit, din cauza care un buchet foarte pronunțat, mai pronunțat cu cele două, o culoare mai proeminentă, un galben auriu. Și cu vinul 2 vreau să încep. Este un vin, mi se pare, care ne-a dominat toată viața noastră, da? E un vin paradoxal, care și în același moment și oxidat și redus. Când spun redus, sunt unele nuanțe de H2S, de ou călcite tot, da? Găsiți aici, dacă departe, da? Nuanțe de astea. Deci e un vin care e inacceptabil pentru mine. În gust, numai o finală acide, care nimic nu are, nici o, în afară de aciditate, trebuie să mai avem și o materie oarecare. Deci în vinul 2, nimic și eu, de exemplu, pentru mine e un vin care nu trebuie să fie consumat. Acum între este două stiluri de vinuri care îl avem pe primul și pe a treilea. Eu îl prefer pe a treilea, în partea mea, pe proba a treia, încă nu că el e feminin și nu m-a condiționat, da? Deci eu îl prefer, fiindcă prima monstră are o aromă care e mai discretă și sunt nuanțe din măr, da? Din măr proaspăt, da? Deci în vinul 3 aromele sunt mai alături de fructe albe, noi găsim arome leacă citruse, da? E mai complex decât cel primul. În gusturi, vinurile sunt tipice pentru Moldova, cu părere de rău, nu le ajung structură,
finala acidă, iarăși, nu e molețiunea cei care trebuie să compenseze deci aciditatea asta. Aciditatea nu mă genează, el îmi procură prospețimii, eu cred că cu pește, cu bucate de pește ar merge bine, este și unul și altul, dar aș prefera pe 3. Toți au avut aceeași părere, sunt de acord. Eu am preferat primul față de a treilea, fiindcă a treilea la început a avut o aromă destul de bine pronunțată, care cu timpul a dispărut. Asta mi se pare straniu și am unele dubii față de a treilea. Primul, cum se spune, the best from the worst, e bun.